Dragilor, în acest video o să discutăm de cum să fii mult mai atractiv pentru femei. O să discutăm cum nevoia ta de acceptare față de toată lumea te face complet invizibil. Eu sunt Bujor, dragilor, și din 2012 te ajutăm să ai mai multă încredere în tine, să-ți găsești partenerul potrivit și scopul în viață prin cursuri online și coaching. Nevoia ta de acceptare te face invizibil în lume, întrucât probabil te întrebi acum, cum adică, Bujor, nevoia de acceptare mă face invizibil în lume? Păi și care este problema? În primul rând, problema este următoarea. Dacă ești invizibil, tipele nu o să te vadă în club, la eveniment, pe stradă, oriunde ești. Nu poți să atragi atenția, nu ești în evidență, pentru tipe nu ești un cineva special cu care ele ar petrece timpul. Deci am stabilit că a fi invizibil nu este bine, decât dacă nu ești miliardar. Acum, ca să fii invizibil, trebuie să faci pe plac tuturor persoanelor. Să fii băiatul bun la toate, care face pe plac tuturor. Băiatul bun, nice guy. Problema cu nice guy este în felul următor. Nimănui nu-i place o astfel de persoană. De ce? Pentru că este falsă. El minte toate celelalte persoane cu care interacționează, nepunându-și la bătaie propria lui personalitate pentru a fi respinsă. Pune o fațadă de persoană amabilă, drăguță cu toată lumea, care să fie acceptată. Ei bine, chestia asta în popor se numește că ești foarte prefăcut. Dacă tu nu spui cine ești tu, ce-ți place, cum îți place, dacă nu ești de acord cu persoana respectivă, zici, bă, mie nu-mi place chestia aia, eu nu vreau să fac așa, nu vreau să mă duc la evenimentul ăla că nu-mi place, nu vreau să termin cu tare facultate, nu-mi place jobul ăla, chiar dacă a luat interviu, nu mă duc la el. Și știi ceva, tricoul tău chiar nu-mi place. Și știi ceva, uite, brățările tale, Bujor, nu-mi plac. Foarte bine, frate, cool. Ai dreptul să nu-ți placă anumite lucruri. Ai dreptul să nu vrei să faci anumite lucruri. Un scurt reminder, dacă nu ai intrat la noi pe site la materiale gratuite, top 100 de cărți, poți avea acces la cele mai bune recomandări de cărți pe partea de comunicare, relații, seducție, dezvoltare personală, dar și business. Toate cărțile au recomandări în limba română și limba engleză. Cu un simplu click poți vedea cartea respectivă de unde poți să o achiziționezi în România ca să nu plătești costuri excesive de transport în cazul în care o comanzi de pe Amazon. Vă reamintesc, toate aceste cărți le găsiți la materiale gratuite, top 100 de cărți. Încearcă să îți recapeți această putere interioară de a spune nu anumitor lucruri, evenimente, situații, oportunități. Păi da, Bujor, dar dacă fac chestia asta, lumea nu o să mă mai accepte la fel, nu o să mai fie toată lumea prietenă cu mine. Guess what? Ei nici măcar nu sunt prieteni cu tine, sunt prieteni cu tine din complezență. Prietenii adevărați îi numeri pe degetele de la o mână. Celelalte persoane sunt cunoștințe. Filtrul meu cel mai simplu pentru un prieten adevărat este, să zicem, că soția ta este gravidă și tu nu ești în momentul ăsta în țară. Ai pe cine să suni, să vină să-ți ia soția să o ducă la spital ca ea să nască? Da sau nu? Dacă răspunsul este nu, ei bine, nu este în categoria aia de prieteni, prieteni, ci e în categoria de cunoștințe. Întrebarea este următoarea. Care sunt persoanele la care tu cauți această aprobare, această acceptare? Ia număr, enumără acum câteva, hai să te văd. Aia. Ok? Cauți aprobarea de la ei. De ce? De ce cauți aprobare de la ei? Ce ai nevoie de la ei? Bun, și dacă îți oferă acea aprobare, cum te face să te simți? Bun, dacă te face să te simți bine, să ai însemnătate în viață, să te simți iubit. Următoarea întrebare este, cine creează acele sentimente în tine? Ei sau tu? A, păi cu siguranță ei creează, Bujor, acele lucruri în mine, pentru că ei reacționează la ceva ce fac eu și așa o să simt lucrurile alea. Eu pot să simt iubire doar dacă tipa mă iubește pe mine. Și atunci întrebarea este, când ești tu singur acasă și ea nu este lângă tine, cum poți să creezi sentimentul ăla de iubire pentru o altă persoană? Dacă ea nu este în preajmă, dacă nu ai reacția acelei persoane. Vezi, adevărul este că tu creezi acele emoții în tine. Deci nu ai nevoie de acceptarea celorlalți, de părerea celorlalți ca tu să te simți bine, să ai încredere în tine. Poți crea de unul singur acest feeling în interior și discutăm mult mai multe lucruri de acest gen în cursul Vocea Interioară, în care sunt peste 60 și ceva, cred că 70 de mindset-uri care te ajută pe tine să crești încrederea în tine și să elimini toate aceste bariere mentale care te limitează în interacțiunea cu celelalte persoane. Ca tu să poți la final să obții o relație de lungă durată sau prietenii de lungă durată sau noi oportunități de business, pentru că totul se rezumă la jocul tău interior. Ce-ți spui tu ție
face toată diferența. Fie că vorbești cu o tipă, fie că ești la o masă de negocieri. Deci nu uita, nevoia de acceptare te face invizibil în această lume.